Dragoș, cum au fost ultimele turnee la care ai participat, să zic, aproape de noi? Ultimele turnee au fost două turnee bune. Am reușit să la primul să-l câștig la dublu cu Albert Radu, iar al doilea am reușit să fac final la simplu. Au fost două turnee foarte bune. Am jucat foarte bine și am reușit să adun puncte destul de multe. Cui crezi că trebuie să mulțumesc? Și iar în public ai mulțumit mai multor oameni. Păi, în primul rând, antrenorul meu, care m-a ajutat foarte mult, părinților, care de asemenea m-a ajutat, clubului, preparatorului fizic, medicului, sponsorilor, care fără ei nu s-ar putea face nimic, și nu în ultimul rând, ceilor de la profesorilor de la liceu cu program sportiv Banatul, care mă înțeleg și mă lasă să mă antrenez și să pot face lucruri bune. Viața unui tenismen, mulți nu o cunosc. Ce te așteaptă începând din luna noiembrie și până la anul? Păi acum voi participa la 11 turnee în America și America de Sud, turnee foarte puternice, printre cele mai puternice de la juniori, și voi încerca să fac treaba cât mai bună, să ajung cât mai sus. Mulțumesc și baftă! Mulțumesc.